No, ceau, bă. Deci să vedeți ce am găsit aici. Ceva în Minecraft super tare. Deci nu știu ce asta, deci ceva temniță sau nu știu, dar asta. Deja am explorat-o singur, fără să fac videoclip sau văd ce e pe aici. Și am găsit un lucru foarte tare. Fiți atenți. Uitați. O dita mai bibliotecă. Deci uitați ce o bibliotecă imensă e aici. Super tare. Și acum în capăt am văzut o scară. Să vedem la ce duce. Etajul 2. Ce tare. Wow. În ce s-a ascuns? Ia cărți numai. Bine. Și încă o chestie tare. Este plin locul de așa ceva încă n-am găsit în Minecraft. Deci, foarte tare chestia asta. Îți pun mapă de survival. Da. Deci, pur și simplu, am vrut să fac o mină. Uitați, de aici am pornit. Aici am venit tot spațiu, am picat aici înăuntru. Prima oară când am văzut ăsta cu alge, am crezut că e un monster spawner, dar am intrat, am căzut aici și am văzut chestiile astea. Ar trebui să punem ceva, că aici am fost, să nu ne pierdem. Deci am găsit prin chesturi un ender pearl, redstone, un iron boots, iron agate, așa, paper și book și multe alte chestii, dar cred că atât e, nu, că mai este și pe aici jos. Ce mădochii! Emerald. Am chicat. Hai să vedem. Da. Deci, cred că asta e. Ce? Nu. Asta e altă bibliotecă. De ce sunt așa de multe cărți aici? Nu-mi place școala. Ancient book. Ce tare. Și book-ul, nu știu dacă îl iau. Ba, hai să luăm și pe ăla, în loc de ăla.
Așa. Aici este etașul 2, nu? Ok. Bun. Deci, nu știu cum am dat peste locul ăsta, da. De acolo am venit și am urcat înapoi sus. Uitați-o să vă prezint și lumea mea de survival. Acum nu se aude nimic că îs pe căști. Uitați, aici, Sony. Opa. Bun, acolo mi casa, aici e portalul Nether. Aici portalul End. Aici asta. Acolo e prietenul meu.